Salutare, dragi prieteni! În acest videoclip vom vorbi despre urzici și despre aceste plante minunate care cresc pe oriunde. Le puteți găsi în aproape toate zonele cultivate sau necultivate din grădini, păduri, izlazuri și tufișuri. Sunt plante care în contact cu pielea produc o usturime. Înainte să începem să vorbim despre urzici, vă rugăm să vă abonați, să lăsați și dumneavoastră un like, un comentariu despre cum le folosiți dumneavoastră, pentru că aceste comentarii poate ajuta pe altcineva. Urzicile sunt plante medicinale benefice pentru organismul nostru, uman. Acestea au un conținut ridicat de vitamina A, B2, C, K, acid acetilic, acid formic și săruri minerale. Urzicile sunt folosite de sute de ani ca plante medicinale în mâncăruri și multe altele. La noi, în zonă din Bătrâni, se spune despre acestea că schimbă sângele. Acum, nu pot să știu eu sigur dacă este adevărată această afirmație a bătrânilor, dar un sâmbure de adevăr este, vă dați seama. Beneficiile consumului de urzici este următorul: îmbunătățește sistemul imunitar, îmbunătățește activitatea cardiacă. Consumul de urzici are efect laxativ și diuretic. La noi în zonă, din aceste urzici se poate face mâncare de urzici, supă de urzici și piure de urzici. Toate sunt un deliciu, mai ales la începutul primăverii, când după atâta carne și otrăvurile care se vând în comerț, acestea sunt aur curat pentru sănătatea noastră. Urzicile se numără printre cele mai apreciate verdețuri și se culeg în momentul în care acestea ating înălțimea de 15-20 cm. Urzicile au acțiuni terapeutice. Pot fi folosite cu succes în hemoragii interne, balonări, enterocolite, indigestii, dizenterie, insuficiență pancreatică, ulcer gastric, hemoroizi, astm bronșic, detoxifierea organismului, prevenirea cancerului, litiază renală, rinită, tuberculoză, cancer gastric, hemoragii interne, reumatism, arterite, obezitate și multe altele. Deci, aceste urzici sunt un remediu natural împotriva a mai multor boli, după cum le-am enumerat mai înainte. Dacă dumneavoastră știți mai multe lucruri despre aceste urzici, cum le folosiți dumneavoastră și am omis ceva, vă rugăm să lăsați în rubrica comentarii și noi vă vom răspunde. Și dacă
nu v-am satisfăcut cu toate explicațiile despre aceste urzici, dați o căutare pe net și veți afla mai multe detalii pe care probabil le-am omis eu. Acum ne vom lua la revedere de la dumneavoastră. Nu înainte de a vă ruga să vă abonați, să ne lăsați și nouă un like, un comentariu. Toate cele bune din partea noastră, sănătate!